Eu te-l mă. Bă, îl mai știți, bă, pe Marius, bă, din al doilea clip al meu de când fac eu motovlog, bă. Salut! Uite-o leacă ce aude miștoare. Uite-o leacă ce aude miștoare. Uite-o leacă! De câte ori îl văd prin trafic, mă încurg ochii după el. Ce frumos, ce jante mișto. Bumblebee. Fie antenă, ce frumos. Fie antenă, ce frumos. Fie antenă. Ce lip frumos. Ce evacuări. Să mă bată mama. Bă, trebuie să fac un test drive odată. De ce e clapeta deschisă la motorină? Ce interior frumos de S-Line are. Ce frumos. Ce frumos. Negru cu galben, așa ca Ninja Jet-ul. Ce frumos! Ce-are aici? O șopârlă. Ciopârla! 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 Da, foarte frumos. Ce avem aici? Un volan personalizat S-Line, o ciopârlă aici cu galben, un interior de piele, combinație cu textil. Bă, Mariuse, unde ești, bă? Hai că mai să vând mașina. Să dăm sticăre. Dăm sticăre lui Mariuse. Dăm cai la mașină. Cred că are 300 de cai mașina asta, dar îi dăm sticăre. Punem un sticker aici. Pam! Ride like a ninja sau drive like a ninja. Bă, ce frumusețe de mașină. Aude, măi, ce trapă are panoramică. Se vede afară, să vede, normal că se vede afară. Celeron, bă. Premium Stickers Suceava. Puteți să-mi faceți așa stickere? O să vă întreb și o să vă caut. Marius! Salutare! Oh, vezi că ai deschis aia. Deja am filmat, deja am... Băi, are semnalizări dinamice, bă, ce e frumos. Ți-am făcut prezentare vizuală la mașină, ți-o vând, dacă vrei. Te-ți dau 2 stickere. Toți spun că un sticker din ăsta dă 5 cai în plus la mașină sau la motor. Așa că ai grijă. Câți cai are? 250. Să mă bată mama. 250 și costă 260 dacă le pui pe amândouă. A venit Marius aici să vedeți ce mișto a făcut mașina asta. Calc un pic frâna. Uite ce frumos. Bă, toate numai modificări și fiți atenți că e tot omologat, absolut tot omologat. Totul, nu? Să vedem înăuntru cum e. Se mă bate mama, nu dăm în motor că zgâriem. Uite ce frumos. Ce frumos. Du-te, măi, stai. Ia mai fă o dată, ia, fete. Uite ce fain pornește. Contact. Fai! Îmi fac și eu la motor tot așa. Ăla ce l-a făcut? Totul? Victor. Care Victor? De la Mupa. Îi spun să-mi facă și mie la motor. Și volanul de RS. DS3, pe clapete am stânga-dreapta fază lungă, pot filma în față. What the fuck? Far stânga, far dreapta. Foarte fain, da, uite că am văzut că ai padelele alea la volan. Singura mașină manuală cu padele. Da, bă, uite, singura mașină manuală cu padele care totuși au o funcție, o funcționalitate, care totuși nu-s degeaba. Da, foarte frumos. La navigația e originală, Audi. Da, asta e originală. Stația, nelipsita stației. Asta nu e lipsită, pentru. Foarte fain. E și 4? Da, 4. Băi, 4, bă! Am crezut că nu e 4. Scaune de scaune S-Line. Foarte fain. Bravo, Marius. Adevărul că ai gusturi bune. Cel mai bun gust pe care l-ai că e negru cu galben, ca Ninja Jet-ul meu. Domnul Marius, îmi pare bine că te-am văzut. Ne mai auzim. Lepești tu stickerul ăla și dai un tag acolo. Salut! Salutare, prieteni! Suntem azi aici să facem ITP-ul la Ninja Jet, la ITP Center. ITP Center. Uitați, aveți acolo o mică imagine unde se poate face ITP-ul la autoturisme, remorci, semi-remorci, gabarice, auto speciale, ATV, autocamioane, autobuze, autoutilitare, tractoare, utilaje, motociclete și motorete. Inspecții tehnică, verificare, tahografe și așa mai departe. Aici la ITP Center vă las niște
vă las niște clipuri din timpul ITP-ului pentru că s-a descărcat camera în timp ce am intrat aici și n-am putut să filmez tot. Este frână pe față? Este normal că avem radială. Aș mă, tu ești în timpul muncii, nu conduci. Gleznuț. Profesioniști, mă, la ITP Center. Ce să mai... Ce frumos mi-a suspendat Ninja Jet-ul. Așa, mergi prea încet, nu? Să mergi ca o sfat. Ce, astea? Cred că mergi prea încet, nu? Sau de ce Nu, sfat de asta? la... Am dat cu șmirgel. Scu, din ce cauză să fac asta aici? Bă, mi-au verificat farurile, tot în regulă, mi-au verificat semnalizări, stope, frână, absolut tot ce trebuie. M-a căzut, băi, m-a căzut când aveam proiector de ceață. Ai. Și papucelul s-a rupt. Din cauza aia m-a căzut. Ba nu, am trecut. Dacă ajungeți spre Suceava și trebuie să faceți ITP-ul la ceva, sau aveți camioane și trebuie să faceți verificare tahograf, aia care se face odată la 2 ani de zile, nu ezitați să contactați ITP Center. Aici este un prieten de-a meu, Sorin, care de asemenea e motociclist și el, e băiat fain, prieten bun și da, are Hayabusa aia faină de acolo. Ce motoraș! Vedem cum se aude un pic aici în Harlem evacuarea lui Ninja Jet. Ce frumos se aude!